Din episodul anterior al insulei dramei totale, echipa Bibanilor și cea a Popândăilor au fost dizolvate, creându-se două noi echipe, una de fete, una de băieți. Noi le-am testat papilele gustative cu niște carne mai specială de vită, pizza cu insecte vii sau cu suc de gândaci. Nu numai că a fost un spectacol cu adevărat grețos, dar stomacul de oțel al lui Owen s-a dovedit a fi de folos, aducându-le băieților victoria. În timp ce băieții au pornit într-o croazieră spre o stațiune de lux, fetele au lipit o bandă prin cameră, obligând-o pe Bridget, noua membra echipei lor, să aleagă. Acum că Heather a pus piciorul în prag, oare Lășona o va călca pe bătături? Oare Bridget va rezista până când Gwen se va enerva? Și oare Lindsay își va da seama de ceea ce se petrece în jurul ei? Pentru a afla răspunsul la aceste întrebări și nu numai, rămâneți alături de noi pentru a urmări cel mai dramatic episod de până acum la Insula Dramei Totale! Tată, mamă, sunt sănătos, la voi mă tot gândesc. Ce vreau să fiu, m-ați întrebat, răspunsul azi l-ați aflat. Vreau să fiu faimos, vreau să locuiesc lângă soare. Eu voi lua câștigul cel mare, orice pot să fac nu m-oprește nimic, cândva voi reuși. Căci vreau să fiu faimos. Insula Dramei Totale. Hopa, Lindsay, nu ești decât o... Ce mai vacanță? Uhuu! Da! Sfinte Sisuie, așa distracție mai rar întâlnești! Ceva mă face să cred că lui Owen și lui DJ le cam plăcea de domnișoarele acelea drăguțe din stațiune. Mai țineți minte tratamentele acelea? Pielea mea cea aspră de pe coate nu mai este! Fiind ca mătasea! Coatele mele ar trebui tratate de domnișoarele alea drăguțe. Vrea cineva o cireașă învelită în ciocolată? Nu! Nu-i nimic, frățioare. Fetele sunt cam invidioase. Da, dar e de înțeles. De-abia se suportă unele pe celelalte, pe când noi, băieții, ne înțelegem ca niște frați. Băieții fac legea! Ascultați cu atenție! Din acest moment, ambele echipe sunt dizolvate! De acum înainte, fiecare concurent e pe cont propriu! Da, e timpul să ne descurcăm singuri. Cred și eu! Să auzim, Chris! Pregătiți-vă pentru asta! Asta nu e bună! Cum? Dar așa ceva e imposibil! Oh, Doamne, dar ce caută ea aici? A revenit la cererea publicului domnișoara Eva! Da, vedeți bine, m-am întors. Și deși vă voi face praf pe toți, voi acorda o atenție specială fostei mele echipe, Bibanii, cei care m-au eliminat. Stai puțin, ai spus că nimeni nu are voie să vină înapoi. Serios? După ce plecați... După ce plecați de pe Puntea Rușinii, cu barca rataților, nu vă mai puteți întoarce niciodată, absolut niciodată. Oh, da, la asta te refereai. Am mințit, cred. Nu ai voie să faci asta, nu e corect. Scumpo, te cerți cu difuzoarele. Asta nu e de bine deloc.
ceva? Ce mi-ai făcut de când ai plecat de pe insulă? Am fost la niște cursuri de stăpânire a furiei. Parcă ții minte că tu mi-ai spus că am nevoie de asta. Ea a revenit la cererea publicului? Nu chiar. Mai degrabă la cererea noastră. Ghiciți cine mai revine? Izzy! Oh, nu! Salutare, prieteni! Ce bine îmi pare că am revenit în tabără. Oricum nu am părăsit insula. Am trăit în pădure în tot acest timp. Dar am crezut că te-a prins poliția canadiană. Au încercat, dar fiind o supraviețuitoare, am fost iute de picior și am scăpat de ei. Odată ajunsă în natură printre frații mei, a trebuit să fac față tuturor capriciilor vremii. Ți se pare că vremea a fost capricioasă? A fost cald toată săptămâna. Nu și acolo unde am fost eu, dar din fericire m-am adăpostit la barajul castorilor. Da, m-am împrietenit cu o familie de castori și împreună am fost la cules de alune și de fructe de pădure. Ah, mi-ar prinde bine o pungă de chipsuri acum. Voi, ce-ați mai făcut? În continuare, sunteți rugați să vă prezentați la amfiteatru, unde veți afla mai multe despre proba de azi. Am încheiat transmisiunea. Uhuu! Încă o probă! Să petrecem! Bate palma! Amice, ai auzit ce a spus Chris? De acum suntem pe cont propriu. Ce-i cu linia asta? Să-mi răspundă cineva! Eu și Heather am avut o problemă de spațiu, dar am rezolvat-o. Nu, Heather? Bineînțeles! Eva, vrei patul meu? Îl vreau pe ăsta! Dacă nu cumva domnișorica trădătoare din cauza căreia am fost eliminată, vrea să spună ceva. Auzi, fato, știi ceva? N-ai decât să te enervezi. Dar adevărul e că toți am venit aici pentru a câștiga. Asta așa e, cucoană cu gura mare. Aoleu, aoleu, n-am auzit eu bine? Domnișoara caratista a spus că eu am gura mare. Gata, nu vă mai certați. N-am putea să rezolvăm problema luând o gustare dietetică? Mă rog, oricum eu voi câștiga. Hei, mersi că m-ai apărat. N-ai pentru ce, nimeni nu se leagă de mine și de ai mei. Fata asta mă calcă rău de tot pe nervi. Bun venit la o nouă probă. Binecunoscutul joc de a tortura, dă-te bătut. Urmează să fiți supuși unor probe atât de dure încât chiar și câțiva dintre cascadorii noștri au fost grav răniți. Dacă vă dați bătut sau dacă nu rezistați 10 secunde, timpul minim necesar, veți fi eliminați. Câștigătorul nu numai că nu va fi eliminat, dar va câștiga această rulotă de lux pe care o va putea lua acasă la sfârșitul verii. Ce metode de tortură? Întreabă-l pe încântătorul meu asistent. Gata! Să începem! Duncan, tu ești primul! Să învârtim roata ghinionului pentru a vedea cum te tortură. Ok, cu țestoasele. Angajații noștri au petrecut săptămâni întregi adunând cele mai morocănoase, mai nervoase, mai flămânde și mai țepene broaște țestoase de pe insulă. În timp ce tu stai în poartă fără niciun fel de protecție, bucătarul va lansa țestoasele spre tine. Dacă aș fi în locul tău, aș avea grijă la locurile mai sensibile. Se va lăsa cu vânătăi. Dacă reziști 10 secunde, mergi în runda a doua. Duncan se califică la runda a doua. Ce distractiv e! Da, ce mă distrez. Doamne, ce groaznic! Nu vorbi cu mine. Încă mai ești supărată pe mine pentru că te-am lăsat îngropată pe plajă? Da. Nu-mi voi ierta asta niciodată. Să știi că ești ultima persoană pe care aș lăsa-o îngropată în nisip dacă nu aș avea de ales. Serios? Ce drăguț! În continuare, Lindsay! Pe tine te torturăm cu... depilare cu nalbe. Te vom depila peste tot. Dacă reziști 10 secunde, te califici în runda următoare.
Chiar aveam nevoie de asta? Lamele nu-mi lasă picioarele suficient de fine. Încearcă să nu-mi iei și bronzul, bine? Aoleu, cred că a durut-o. Eu nu cred că aș fi supraviețuit. Asta pentru că voi sunteți niște papă-lapte în două domenii: frumusețe și durere. Oh, da, asta așa e. O, Doamne, nu-mi vine să cred ce fină sunt. Mersi, Chip. Mă cheamă Chris. Bună treabă, Lindsay. Pentru că nu te-ai plâns deloc, tu alegi următorul concurent. Nu, mersi. Hai să te duci să-i vedea așa, așa. Da, stai, m-am răzgândit. O aleg pe... Bridget? Cu lipitorile. Pentru că e o mare trădătoare. Vărăt. E vremea răzbunării. Trădătoare-o. E vremea răzbunării. Așadar, Bridget, nu mai pierde vremea. Treci în butoiul cu lipitori. Deși niciunul dintre noi nu o voia pe Eva pe insulă din nu știu ce motiv, fata avea ce avea cu Bridget. Mi-a părut rău de ea, dar mai bine ea decât mine. Nu, stați! Merg eu în locul ei. Oh, ce romantic! Wow! Foarte bine, dar dacă victima ta rezistă 10 secunde fără să se dea bătută, tu vei fi cea eliminată. Deci, îți ratezi șansa de a câștiga asta. Aproape, Jeff! 9 secunde și 90 de sutim de... Mă rog, nu e 10. Ești eliminat! Așează-te în noul tău scaun! Owen, e rândul tău! Pantaloni de lemn! Mare brânză! Următoarea probă e aceea de a sta într-o cutie de lemn alături de un animal caracteristic acestei insule. Grea probă. Bridget, tu nu te-ai plâns deloc, deci poți alege următoarea victimă. Eva! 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 Eva, Eva e o tipă dură. Am crezut că ar putea chiar să reușească. Dacă ar fi ales-o pe Eva și ea ar fi scăpat cu viață, Eva ar fi fost extrem de nervoasă. Eva! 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 Am aici un bilet cu numele tău pe el, Blondo. Vei avea nevoie de el mai târziu. Eva a rezistat, așadar Bridget e eliminată. Ce alegere neinspirată pentru Bridget. Totuși e de lăudat că a ales-o cu o echipieră. Acum să vedem cine nu a fost suficient de curajos și s-a dat bătut. Oh, minunate sărituri peste sconci. Și tortura cu muzică ambientală. Și o vizită la coafărul din tabăra Wawa Nakwa.
Și cine poate uita înghețata care îți congelează creierul? Liber! Ce grozav a fost! Mai vreau! Easy! Alege o victimă! Oh, tot eu! Cu tratamentul balnear cu iedere otrăvitoare! Mi se pare numai mie sau fetei ălea îi lipsește o doagă? Sunt Chris. Da, da, asta vrea. Aha. Bine. Juriul a acceptat, dar vor să știe de ce. Vreau să văd cum mă simt. Bine, atunci. Timpul a expirat, bucătarul ei e de rău otrăvitoare. Nu, nu. E minunat! Ai rezistat, dar din păcate te-ai eliminat singură. Uite ce buze groase am! Eva, tu urmezi. După 20 de runde de tortură, au mai rămas doar 2 concurenți și runda golului de aur. Nu ajunsesem atât de departe pentru a mă da bătută. Rulota aceea e grozavă și scrie numele meu pe ea. Orice m-ar pune să fac, voi reuși! Lășona, tu urmezi. Ultima probă e pe bușteanul rotitor cu ursul. Ce ziceai de urs? Ursul Molotov face parte din echipa națională de circ a Rusiei și a fost campion european la învârtitul bușteanului în ultimii 12 ani. Pentru a câștiga trebuie să reziști 10 secunde pe buștean, încercând să nu cazi în apa plină de pești pirania. Lășona, poți să nu accepti proba. Nici vorbă! Am văzut oameni mai înfricoșători și la mol. Trec la treabă! Și... start! Oh! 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 Ah, oh! La noapte voi dormi, buștean! Lășona câștigă! Deci Eva e eliminată! Cum? Nu se poate! Ba, se poate! A câștigat proba, invincibilitatea și marele premiu! Uh-huh! Așa mă vreau! Uh-huh! Ai pierdut, am câștigat, ai pierdut, am câștigat! Așa, dragule! Da! În timp ce Lășona își vizitează rulota plină ochi cu mâncare, noi îi vom lua tensiunea, iar voi puteți merge în cabina secretă pentru a elimina pe cine vreți, în afară de Lășona. Așadar, în primul rând, nu mai avem nalbe. M-am uitat peste voturile voastre și trebuie să spun că vă urâți mult, ceea ce e grozav. Deși în mod normal vă respect intimitatea, acum vom spăla rufele în public și vom difuza voturile voastre în direct. Din moment ce Lășona e imună, nu pot să o aleg decât pe isterica de Eva. O votez pe Heather pentru că ea are legătură cu eliminarea lui Courtney. Acum vei plăti. Dacă te uiți la televizor, mi-e dor de tine, Courtney. Eva e o ciudată, deci... pa, pa. Vă rog, eliminați-o pe Eva. Bine că nu se difuzează asta. Eva!
Eva e o aiurită, îmi pare rău. O votez pe Eva. Dacă nu îmi voi da seama cine mi-a furat pălăria norocoasă. Nu-mi vine să cred cât de fină sunt. Oricum, o votez pe Eva pentru că mă tem de ea mai tare decât de Heather, Lequisha și Gwen. Dacă nu vor să fie răniți, ar face bine să nu-mi rostească numele. O votez pe Heather. Multe dezvăluiri picante, nu? Totuși, am avut 6 voturi contra Evei. Așadar, la revedere! Cum? Povestea nu se încheie aici. Aveți grijă! Nu am terminat cu voi! Mă voi răzbuna! N-am terminat cu voi! Oh! Izzy a mințit! Nu a stat în pădure! A fost! Wow, are grave probleme! Petrecere la noua casa al Șonei! Dublat în limba română actorii: Richard Balint, Corina Cernea, Gabriela Codrea, Lucia Rogoz, Anca Signirean, Petre Ghimbășan, Adrian Moraru, Ilinca Ghimbășan, Ioana Dagău, Adela Lazăr, Florian Țilaghi, Alexandru Rusu. Traducerea și adaptarea: Raluca Dance. Dublajul a fost realizat de Zone Studio Oradea.